să duc la foră. Lasă-mă, e cu nu e bun. Vezi că coboară dintr-o dată. Nu e bun. M-am mâncat de ștola de să se Bon, vie maquillage ou what the fuck, c'est bon? n-am mâncat. Hey, elle va tout seul, regarde. Il erre tout seul, les gens ils vont tout seul. Il y avait des gens à l'intérieur, ils sont morts. Là, il y a quelque chose. Oui, il y a quelque chose, David, hein, c'est sûr qu'il y a des choses. Il y a des choses, il y a des crocodiles. Acum aici sare și mai are. Et là, il s'arrête, il marche plus. Până aici. Oh! Arăt, arăt! Pas envie. Ah, il y a plus là. Am zis că a scăpat fără să mă vede. Asta e cea mai mare. Pour la super descente, papa. Marius, cine știe, poate nici nu n-ai început să filmezi de mai înainte. Da, da, la început am Ba, eu am filmat. Am făcut poze. Il y a la super descente. Oh, là. Chiar n-ai avut o poză. Fii gafă că tu te-a parte mai pe loc. C'est l'étranger, il y a la super descente. Oui, mais t'inquiète pas, papa, il est bien là. Ce explodează? Lorenzo, far. Quoi? Far. Non. Rigol. Lorenzo, Enzo. Lola, t'as peur? Déjà, je pense que la meilleure défaut. Ça va bien? Stai că nu știu pe... Il y a rien. Nena, cum îi spunea la ăla din jocul ăla francez? Sparta, ala mic. Nu. Ah bah tu m'étonnes, ça va l'avoir. Spune cum o... T'as tout, les cheveux. Faites attention là. Noi suntem în jur. Vezi că vine descenta, ai grijă. Mă pup. Il y a la descente. Că asta vreau să filmez. În picioare sau? Hai joc, nu stai picioare, vei. Cine te? Attends. Allez, accrochez-vous! Ai grijă. Accrochez-vous! Nickel, Je t'en mets petit coup la gueule. Eh, ça tenait le coup, non? Ouais, ça tenait bien le coup. Oh là là. Lorenzo. Et la faille. Ah oui, je ne sais pas dire. Moi, je t'ai comme ça. N-am așteptat degeaba. Am înregistrat. Ah, să fost frică. Se place là. Moi, ça me fait un truc bizarre. Ça me fait un truc bizarre. Tu vois la Închizați, Stați mă. jos, stați jos. Familia Brilon. Eh, faut rigoler pour empêcher les gars de tomber. Vă fac un bon douce. Vă fac un bon douce.